Viața mea a fost mereu simplă, liniștită, fără prea mult zgomot. Am fost o mamă care și-a crescut copiii cu strictețe, dar și cu iubire. Când fiica mea cea mare s-a măritat, am avut mereu rezerve față de ginerele ei. Părea prea politicos, prea perfect, prea fals. Ceva la el nu-mi inspira încredere. Îl priveam cu o suspiciune tăcută de fiecare dată când ne vizita. Era prea atent, prea prezent, prea grijuliu, ca și cum ascundea ceva. Dar totul s-a schimbat într-o noapte care părea la fel ca oricare alta. Eram singură acasă, târziu. Telefonul a sunat și era el m-a întrebat dacă poate trece să mă aducă ceva. Am fost surprinsă. Cine face vizite la socrii la ora 11 noaptea? Am acceptat, mai mult din curiozitate. A venit cu o pungă de cumpărături și mi-a spus doar: am observat că frigiderul era gol și că n-ai mai ieșit de câteva zile. Mi-a fost rușine. Nu i-am spus nimănui că trec printr-o perioadă grea, că pensia nu mă ajunge și că durerile de spate mă țin în casă. Dar el a observat. M-a privit în ochi și mi-a spus: mama, dacă nu-mi spui, cum pot avea grijă de tine? M-a durut acel mama, pentru că nu l-am considerat niciodată ca pe un fiu. Câteva zile mai târziu, am aflat ceva ce m-a dărâmat. Casa în care locuiam, moștenită de la soțul meu, urma să fie executată silit. Eu, o femeie care a muncit toată viața, eram la un pas de a fi evacuată. N-am spus nimănui. M-am închis în mine. Dar el l-a aflat. Nu știu cum. Într-o dimineață, a venit cu fiica mea și mi-au pus în față un document. Am plătit datoriile. Casa e salvată. Am început să tremur. Mândria mea, zidul pe care îl construisem între mine și el, s-a prăbușit. Am întrebat printre lacrimi: de ce ai făcut asta? Și el mi-a răspuns, calm, dar ferm: pentru că sunteți mama soției mele, dar m-a ales pentru că vă iubesc ca pe propria mea mamă. Și pentru că familia nu e despre sânge. E despre inimă. Dar adevărata lovitură a venit într-o seară, când am descoperit fără să vreau un document printat, rătăcit în geanta lui. Era un testament în care el îmi lăsa mie tot ce deținea, în caz că i s-ar întâmpla ceva. Nu fiicei mele, nu părinților lui, ci mie. Am simțit că mi se taie respirația. Câtă iubire poate să ascundă un om pe care l-am judecat ani întregi? Câte ori putem fi, atunci când ne lăsăm ghidați de frică, nu de încredere? Între cearșafuri și minciuni, între aparențe și adevăr, ginerele meu a fost cel care m-a privit dincolo de masca de femeie puternică. Și într-o lume în care toți se prefac, el a ales să fie sincer. Iar eu nu am putut rezista. În sfârșit am plâns în brațele lui și am spus: te-am judecat greșit. Tu ești fiul pe care Dumnezeu mi l-a trimis atunci când am crezut că nu mai am pe nimeni.